Bă, tu ai nebunit la cap. Te-ai apucat să controlagești pe soacră ta, mă, nu mai e sănătos? Când se foame, mănânci și pâine cu gem. Da? Bă, tâmpitule, de pâine cu gem nu-ți trece foamea, bă. Miruna! Bă, stai trecu cu minte. Gata, mai trecut. Ia uite, mă, firicele. 2 perdele ars și o plapumă și cearceaful ăsta care era nou. De ce râzi, mă? De ce? Mă, te calc în picioare, să știi. De 3 luni mă rog să repare acoperișul ca să nu mai plouă în casă. Și azi noapte ai văzut cum a plouat? Și la noi când plouă și roie direct pe televizor. Și s-a stricat și televizorul. Acum scoate fum. Dar bine că a plouat azi noapte, că am strâns apa aia din ligheanele de le pusesem ca să nu plouă și i-am stins lui ăsta spiritul care luase foc. De ce n-ai reparat, mă, acoperișul? Că e degeaba. Cum adică degeaba? Băi, l-am reparat. E vina mea când a stricat la loc? L-ai reparat prost, de-aia s-a stricat. Brei, orice facem e degeaba. Peste 10 milioane de ani, nici nu mai contează ce facem sau ce nu facem acum. Deci toată istoria, tot, bă, toate vapoarele firicele, toate castelele care există pe lumea asta peste 10 milioane de ani, nu mai rămâne nici măcar un cui. Nici o batistă de prințesă, nici un coif de cavaler, nimic, brei, dar ce să discuți, bă, cu ea, că mintea ei nu înțelege lucrurile astea firicele. Mintea ei este ca un capac de bere pe care l-a călcat trenul. Murători, ciorbă și telenovele, atâta poate, bă.